pacea și iubirea fie cu voi, ființe minunate! Revin cu o completare la primul video realizat despre Reconnective Healing și povestea vieții mele de când am luat contact cu această nouă formă de vindecare, întrucât îmi doresc să fie foarte clar pentru toți cam la ce tipuri de vindecare să ne așteptăm după ce am beneficiat de cele 3 ședințe. Zic eu că așa răspund la mai multe întrebări anticipat ce pot să apară după ce vedeți primul video. Așadar să trecem la subiect, ca așa ieșea de bine românului. Printre beneficiile standard ale vindecării reconective pot să număr faptul că permite reîntoarcerea la o stare de echilibru, vindecarea având loc la nivel fizic, emoțional, mental, spiritual, altfel spus, la nivelul întregii tale ființe. Și ca să-l citesc pe Eric, nu se vindecă boala sau infirmitatea, se vindecă persoana. Apoi, instalează încrederea în propria persoană, crește stima de sine, claritatea și concentrarea. Îndepărtează traume într-un mod neinvaziv, îndepărtează blocajele emoționale de care poate nu mai suntem conștienți sau suntem prea conștienți. Așa-i? Ajută în recuperarea celor ce renunță la anumite dependențe, prin simplul fapt că ajungi la această stare de conștiință ce îți permite să vezi efectele dăunătoare ale acelei dependențe în viața ta. Mulți oameni susțin că recuperarea după diferite răni sau arsuri se accelerează dacă acestea sunt expuse la frecvențele vindecării reconective. Apoi te conectează cu sursa vindecării, cu tine însuți, cu divinitatea din tine, îmbunătățind și accelerând vindecarea și evoluția pe toate planurile, cum am mai spus. Crește percepțiile, conștientizarea și abilitățile fizice, vindecarea reconectivă fiind folosită pentru mărirea performanțelor în sport și pentru recuperări competiționale olimpice. Deși vindecarea reconectivă poate fi aplicată cu succes în toate tipurile de boli, rezultate spectaculoase s-au obținut până acum în cazul afecțiunilor precum depresii, insomnii, anxietate, boli pe fond nervos, fobii, poliartrită reumatoidă, paralizie cerebrală, cancer, scolioză și multe altele. De asemenea, ameliorări ale simptomelor s-au înregistrat și în cazul autismului, iar rezultate remarcabile s-au obținut în cazul fricilor de înălțime, de apă, vorbitul în public, a atacurilor de panică, a lipsei sine de sine, cum spuneam, a timidității, eliminarea tiparelor mentale și emoționale care nu mai sunt benefice pentru noi și ne cauzează boli deja. Reactivează procese la nivelul ADN-ului. S-au înregistrat vindecări aproape instantanee aici, chiar și după ce ADN-ul a fost aproape distrus. Și nicio formă de vindecare prin energie de până acum nu a produs acest răspuns. În plus, mărește gradul de lumină emanată de către ADN, deoarece lumina face parte din procesul de vindecare. Cum am spus mai devreme, ADN-ul nostru emite o anumită lumină. Dacă este bolnav, nu mai luminează la fel de puternic. La fel, pe măsură ce îmbătrânim, lumina scade din nou. E bine, dacă sănătatea noastră este una bună sau dacă își revine, ADN-ul luminează mai puternic. Iar lumina aduce o continuă regenerare a celulelor. Prin urmare, mușchii, ligamentele, tendoanele devin mai puternice, pielea devine mai strălucitoare, până și ochii parcă sunt mai luminoși. Și în societatea noastră de consum, unde se pune foarte mare accent pe cum arăți în exterior, preocuparea pentru interior a fost extrem de limitată. Însă frecvențele accesate prin Reconnective Healing sunt puternice și palpabile și pot fi atestate prin desfășurarea unor teste simple de senzații fizice și s-au derulat multe experimente pe baza acestora și efectelor lor, așa că las acele resurse spre analiza voastră în descrierea acestui video. În timpurile în care trăim, noi considerăm de cele mai multe ori vindecarea ca fiind doar recâștigarea capacității de a-ți folosi o mână sau un picior, ficatul sau rinichiul, recăpătarea vederii sau auzului. Dar vindecarea în adevăratul sens înseamnă revenirea la o stare de echilibru pe toate nivelurile, mental, fizic, emoțional, spiritual, în relații, în familie, carieră. Dacă noi lucrăm la interiorul nostru, atunci și exteriorul va străluci și vom deveni mai atrăgători. Nu numai la nivelul frumuseții și sexualității, ci vom atrage iubire, prosperitate, abundență, relații mai bune cu prietenii și familia, succes în adevăratul sens al cuvântului, pentru că atrăgător este un cuvânt cu un sens mult mai mare decât vrem noi să conștientizăm. În final, mai menționez că vindecarea reconectivă
nu are efecte adverse, nu dăunează, nu are contraindicații, la urma urmei ne poate dăuna ceva ce ne readuce mai aproape de sursă, mai aproape de sinele nostru. E ca o rugăciune spusă de cineva drag, ca o ieșire la munte. Nu ne poate dăuna ceva natural, firesc, ce ne induce doar o stare de relaxare și de echilibru. Te aștept să te bucuri și tu de vindecarea instantanee ce se produce de îndată ce intri în contact cu frecvențele. După cum spunea și Eric, dacă ești norocos, vindecarea ta va veni în forma pe care ai anticipat-o. Dacă ești într-adevăr norocos, vindecarea va veni într-o formă pe care nu ai visat-o, aceea pe care Universul a gândit-o în mod specific pentru tine. Și pentru că trăim în România, unde doar forțați ajungem să vrem să facem ceva pentru noi înșine, pentru binele nostru, însă cu drag ajungem să ne implicăm în procesele altora de vindecare, recomandând și dând sugestii de ce ar trebui să facă. Dacă simți că vindecarea reconectivă poate fi benefică pentru cineva cunoscut ție, nu ezita să-i recomanzi acum acest video. O săptămână minunată vă doresc!